Salutare tuturor! Scoateți roțile din spate. Folosiți o ciocan. Folosiți o șurubelniță dreaptă. Scoateți capacul de protecție al rulmentului butucului. Folosiți o capăt cheie tubulară număr 30. Deșurubați piulița butucului roții. Demontați tamburul de frână. Folosiți o cheie inelară deschisă număr 11. Deconectați linia hidraulică din spatele cilindrului receptor de frână. Astupați imediat capătul deschis al liniei de frână, cu scopul de a reduce la minimum scurgerile de lichid și de a preveni infiltrarea corpurilor străine în sistemul de frânare. Folosiți o capăt cheie tubulară număr 10. Deșurubați șurubul de fixare al cilindrului de frână. Îndepărtați cilindrul de frână de pe suportul de frână. Folosiți o șurubelniță dreaptă. Instalați noul cilindru de frână. Înșurubați șuruburile de fixare ale cilindrului de frână. Folosiți o capăt cheie tubulară număr 10. Conectați linia hidraulică în spatele cilindrului receptor de frână. Folosiți o cheie inelară deschisă număr 11. Eliberați aerul din sistemul cilindrului de frână. Folosiți o cheie combinată număr 8. Montați tamburul de frână. Folosiți o capăt cheie tubulară număr 30. Strângeți piulița butucului. Instalați capacul de protecție al rulmentului butucului. Folosiți o ciocan. Vă mulțumim că ați vizionat tutorialul nostru. Vă dorim o zi bună!